O cărămidă? Dacă e cărămidă și nu e cărămidă. E cărămidă, dar nu e cărămidă. E cărămidă cu fier. Da. Da, chetat pe cărămidă. Sau pe... Suntem într-o zonă, în pădure, unde a fost o casă odată. Casa pădurarului sau ceva de genul. A fost, nu zis. Și e foarte veche, e fost făcută în pământ, în pietre. Cățelul ăla vine încoace. Știi ce ai, mă, tu, cărămidă? Da. Cărămidă? Da. Mă, Vedeți, v-am zis eu chefier. ce e asta, frate? E țiglă după casă. Țiglă după casă? Cred că e din aia de plug. Mamă, câte ascuțite e aici! Cred că e de plug, mai mult ca sigur. De tractor? De plug de, nu știu, de cal, ceva, că nu am văzut așa ceva pe tractor. De cal. Am început bine, ia uite cât de greșit. Vezi că e ascuțită. Încă e ascuțită. Da, e ascuțit. Cred că întregim plugul. E ascuțită, da. Ai auzit? Cred că întregim plugul, boss. N-am putut, scuze. Ia uite-o. Ce e? Castron. E întreg? E perfect. Și un cuib. Și un cuib și avem și un castron. Aici era fetițul la câini. Trebuie serios. Opa, ce e? E o piatră. Știți că e monet. Ăsta nu-l spargi, l-ai spart. Nu e E fier. fier. E fier? Da. Ah. Cred că a fost cotețul. Și crești pe el 18 cm. Ce să... 18 cm. Oare valorează ceva? Că e antic, nu? Ce să valori? Nu valorează nimic. Da. Cât bine a trecut. În timp. Da? Da? Da. Deci două. Unde ai pus aia? Acolo. Aici cred că a fost cotețul. Păi, Încă mai sună. Și știți care e toată chestia? Că nu-mi sună la metale mici sau... mă duc, poate găsesc și eu ceva așa. E dat pe metale grele. Uite, cu ăsta nici nu mi le-au, uite, spre exemplu. E dat numai pe metale grele, argint, cupru, aur, dacă e.
Vrem să căutăm la monede. Uite casa. Uite, asta e bucăți în casă. Culoarea casei. Galben cu verde. Uite. Deci nu găsim și o casă, o bucată în casă, o bucată mai mare. Nu o cărămidă. S-a părut că sună gol. Ce ziceam? Ai găsit o bucată în casă? Da. Asta să fie pușca. Durarul. Ar fi o bucată de casă. Cu un cui în ea, cu mai multe cuie. E o chestie de fier, uite-o. O, ce groasă e. Oare? Da. 2 cuie. 3 cuie, mai multe cuie. Nu aici. Hai să găsim și pușca. Uite că am găsit-o. Pușca nu în fier. Da, pușca. Cărămidă. Da, și ca așa vine chestia aia, nu știu ce e.